Era ziua sa onomastică. Un prieten se afla în chilia lui. În clipa aceea a primit un telefon de felicitare din partea unui preot, cunoștința sa, și i-a zis: „Ce să mă fac eu, păcătosul? Mi-am găsit beleaua cu vizitatorii. Unii mă numesc proroc, alții sfânt și altele asemenea. Măi, ce-am pățit! O să mă ia Domnul la cer într-o zi și o să-mi zică: vino încoace tu, care o faci pe Sfântul pe pământ, de te crede lumea Sfântul Nectarie, sau ca alți sfinți. Ce o să spun eu atunci, sărmanul de mine?” Parafrazând cuvintele unui bătrân agiorit, aș putea zice: părintele era sfânt fiindcă în marea sa smerenie credea sincer că nu este sfânt. Când i-am cerut binecuvântarea să consemnez convorbirile noastre, mi-a răspuns plin de bunătate: „N-ai de ce să scrii ce spun. Tot ce spun este deja scris în Evanghelie. Cercetează așadar Evanghelia și acolo le vei găsi scrise pe toate.” Știți că se simțea cel mai mare păcătos din lume când prin darurile înainte vederii le vedea pe toate, cele bune și importante, zicea: „Mă bucur că ni s-a dat șansa să vorbim și că Dumnezeu m-a ales pe mine, păcătosul și netrebnicul, ca să spună prin mine toate aceste lucruri. Apoi mă gândesc cum m-a luminat Domnul și mă bucur.” Convorbire la telefon cu bătrânul. De ce, părinte, îngăduie Dumnezeu ca alții să ne nedreptățească? E corect așa? Și cine ești tu să-L judeci pe Dumnezeu? Închide imediat telefonul, te rog. Convorbire la telefon seara următoare. Bună seara, părinte, ce mult mă bucur că mi-ai dat telefon. Voiam să mă suni ca să pot să-mi cer iertare pentru ieri. Sfinția voastră, părinte, să vă cereți iertare de la mine. Eu sunt cel care trebuie să vă cad la picioare și să vă cer iertare, pentru că ieri v-am mâhnit mult. Vreau să cer iertare, fiindcă ieri ți-am spus să închizi telefonul, dar știi, era atunci la mine un om care voia să se sinucidă, binecuvântatul, din cauza nu știu ce se întâmplase cu iubita lui. Era în genunchi aici și n-am vrut să las așa, iar eu să vorbesc la telefon. Mi-e greu, dacă nu chiar imposibil, să aștern pe hârtie ce am simțit atunci și ce simt și acum. Socot că e suficient să spun doar că atunci când sfinții își cer iertare de la cei nevrednici, este ca și cum însuși Hristos ne-ar bate la ușă, căci doar oamenii care au ajuns la măsura plinătății vârstei lui Hristos, după cum spune Sfântul Apostol Pavel, pot să ceară iertare, chiar și când responsabilitatea pentru greșeli aparține în întregime altora. Mi-a spus părintele: Domnul ți-a dat multe daruri, te-a înzestrat cu daruri rare și simți asta? Să-i mulțumești neîncetat și să te smerești într-o iubirea lui. Roagă-te Domnului să-ți trimită sfânta smerenie, nu pe cea care spune: nu sunt bun de nimic, nu sunt nimic. Aceea e smerenie satanică. Sfânta smerenie este dar de la Dumnezeu, ai auzit? Dar nu rezultat al strădanilor noastre. Ai auzit? Tu pregătește-te și cere-i lui Dumnezeu acest dar sfânt. Nu spune: am cusurul cu tare și îl ofer lui Dumnezeu. Nu spune nimic. Luptă-te să-ți anihilezi eul propriu. Restul e treaba lui Dumnezeu. Luptă-te să intrăm încă de aici în biserica cea necreată a lui Dumnezeu. Cândva i-am spus: părinte, nu mai pot lucra cu fratele ăsta. E foarte mofturos. Măi, tu ești plin de egoism, știi asta? Din cauza egoismului tău le pățești pe toate. Știu, părinte, de mic sunt așa, rugați-vă să dea Domnul smerenie inimii mele. Când inima are sfânta smerenie, pe toate le vede bune și trăiește încă de pe acum în pământeasca biserică necreată a lui Dumnezeu. Smerenia nu e cea pe care o mărturisim cu gura, nici cea pe care credem că am dobândit-o. Adevărata smerenie este darul lui Dumnezeu în suflet, iar Dumnezeu dă acest dar când găsește sufletul pregătit. Atunci privește cu mulțumire și atrage sufletul spre el.
așa ca să nu mai spui, ăsta e mofturos, ăla e invidios, celălalt se mânie. Sau, nu pot să o scot cu ei la capăt, așa ceva nu se cade. Nu e creștinește, nu e ortodox, fiindcă nu te afli deloc în iubirea lui Dumnezeu. Te-ai despărțit de frații tăi și astfel te-ai despărțit de harul Domnului. Dimpotrivă, să treci cu vederea slăbiciunile lor și fără să le imiți, să devii una cu ei lucrând împreună. Fă ce spun ei și cum spun ei. Vor așa, așa să fie. Vor altfel, altfel să fie. În acest mod se distrug zidurile ce ne despart de frații noștri și ne unim cu Hristos. Cu cât te vei uni pe zi ce trece mai mult cu frații tăi, cu atât vei intra mai mult în chip tainic în iubirea lui Hristos. Părintele, ca medic al meu, nu vedea numai bolile trupești, ci se îngrija și de multele mele boli ale sufletului. Voia să mă ajute să dobândesc și eu smerenia. Într-o seară mi-a dat telefon la cabinet, după o exagerată manifestare de iubire a unui cuplu de bolnavi pe care îi îngrijam. Gheorghiță, sunt eu, părintele, să știi că noi doi o să mergem împreună în iad. O să auzim, nebune, în noaptea asta voi cere sufletul tău de la tine. Tu ți-ai luat partea cea bună în viață. Care parte bună, părinte? Un hârb de mașină, o agendă goală și nopți de nesomn. Ce tot spui acolo, dragă? Oare nu zice lumea ce medic bun ești? Ce mult ne iubești, ce bine ne îngrijești, nu jupoi pielea de pe noi? Și oare nu primești tu laudele și cazi în cursă? Vezi, ți-ai pierdut salariul. Așa pățesc și eu, îmi spun toți că-s plin de daruri, că pot să le fiu de folos, că fac minuni, că sfânt, iar eu neghiobul și slăbănogul imediat cad în cursă. De asta ți-am spus, o să mergem amândoi în iad. Dacă o fi să mergem împreună, păi atunci să mergem. Măi, eu vorbesc serios și ție-ți arde de glume. Ce pocăință o mai fi și asta? Părinte, care este diferența dintre smerenie și ascultare? Părintele zâmbind mi-a răspuns, niciuna. Sunt unul și același lucru. Când nu ascultăm de voia lui Dumnezeu arătată prin duhovnicul nostru, putem oare să ne socotim smeriți? Oare putem ucide monstrul mândriei ce se cuibărește în noi cu o altă armă decât ascultarea de voia lui Dumnezeu? Măsura ascultării ne-o dăruiește nouă, păcătoșilor. Dumnezeu, omul cel fără de păcat, care s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte pe cruce. Ascultam cu mult respect convigătorul cuvânt părintesc al bătrânului și simțeam intens iubirea și afecțiunea sa. Niciodată nu mă lăuda, ci mereu îmi spunea, tu ești de vină, roagă-te pentru frații tăi, roagă-te să-ți dăruiască Domnul Sfânta Smerenie și să te ajute să-L poți iubi. Odată l-am contrazis. Mă gândeam că mă nedreptățește spunându-mi că n-am dreptate, când eu credeam cu tărie că am. Atunci mi-a răspuns, ai dreptate, dar de fapt nu ai. Creștinul nu are niciodată dreptate, fiindcă mereu trebuie să dea vina pe el însuși. Dreptatea este a fiilor veacului acestuia. În acest fel, nu mai există putința de a judeca pe nimeni.